Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! După ce Emmanuel Macron, Donald Trump și Volodymyr Zelensky s-au întâlnit la Paris, Franța, în marja ceremoniei de redeschidere a Notre-Dame de Paris, fostul ofițer francez Guillaume Ancel asigură că negocierile sunt deja în curs de desfășurare cu președintele rus. Joi 12 decembrie, Guillaume Ancel a fost invitat la emisiunea de dimineață France Info. Donald Trump a început deja să negocieze cu Vladimir Putin despre sfârșitul războiului, care nu va fi neapărat pace, a declarat acesta. Fostul ofițer și scriitor francez a adăugat că cei doi lideri au început să discute modalitățile de oprire a luptelor. El a adăugat, de aceea rușii fac tot posibilul pentru a avansa de-a lungul liniei frontului. Ei știu că în următoarele 5 sau 6 săptămâni vor opri totul. Ca parte a acestor negocieri, Ucraina ar putea, cu sprijinul NATO, să devină o forță europeană. Subiectele principale de astăzi sunt: potrivit The New York Times, autoritățile ucrainene amână acordul SUA cu minereurile pentru ca Trump să fie cel care îl încheie. Institutul pentru Studiul Războiului a analizat date privind utilizarea de către Rusia a soldaților nord-coreeni în atacuri împotriva armatei ucrainene. Potrivit The New York Times, autoritățile ucrainene au amânat de 2 ori încheierea unui acord de cooperare cu Statele Unite în domeniul extracției minereurilor, probabil pentru a permite președintelui ales Donald Trump să prezinte ulterior acordul ca merit al său. Ucraina plănuia să semneze un acord cu administrația Biden privind cooperarea în domeniul mineritului și procesării mineralelor. Dar potrivit oficialelor de ambele părți, autoritățile ucrainene au amânat de 2 ori semnarea acordului, sugerând că Kievul ar putea aștepta ca Trump să preia mandatul pentru a prezenta acordul ca pe o victorie timpurie a administrației sale. Publicația citează date de la compania ucraineană de investiții private, Horizon Capital, că Ucraina deține zăcăminte de 20 dintre cele mai importante minereuri, precum cobaltul și grafitul, ale căror rezerve sunt estimate la 11,5 trilioane de dolari. Asta înseamnă 11.500 de miliarde de dolari, adică PIB-ul României pe următorii 30 de ani. Doar ca să ne facem o idee, să înțelegeți dimensiunea uriașă, gigantică a bogățiilor ucrainene pe care vor să pună mâna rușii. În special, Ucraina găzduiește aproximativ o treime din rezervele exploatate de litiu ale Europei, un material cheie pentru baterii, care ar putea fi de interes pentru afaceri cu mașini electrice, precum cele ale lui Elon Musk. Senatorul Lindsey Graham, republican și aliat al lui Trump, a spus într-un interviu pentru Fox News luna trecută că, citez, acest război este despre bani. Trump va face o înțelegere pentru a ne recupera banii, pentru a ne îmbogăți cu minereuri din pământuri rare, numind afacerea un bine atât pentru Ucraina cât și pentru Statele Unite ale Americii. Ca să înțelegem, dragii mei, foarte bine de ce se agită Rusia să pună mâna pe cât mai mult teritoriu înainte de investirea lui Trump. Ziua 1026 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 15 decembrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la aproximativ 762.440 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1280 de militari, 12 tancuri, 32 de vehicule blindate de luptă, 26 de piese de artilerie, 3 lansatoare de rachete și 2 sisteme antiaeriene. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume.
Specialiștii Institutului pentru Studiul Războiului au analizat datele privind participarea trupelor nord-coreene la atacurile împotriva forțelor ucrainene din Kursk și au adăugat că capacitatea Coreei de Nord de a ține cont de lecțiile învățate în timpul ostilităților cu Rusia se vor deteriora semnificativ în condiții de epuizare a soldaților nord-coreeni la nivelul armatei rusești. Președintele Ucrainei, Volodymyr Zelensky, a declarat pe 14 decembrie că armata rusă a implicat soldați nord-coreeni în atacuri de infanterie în regiunea Kursk. El a menționat că armata rusă include un număr semnificativ de soldați nord-coreeni în unitățile ruse care operează în regiunea Kursk și că soldații nord-coreeni au suferit deja pierderi foarte mari, pierderi semnificative. Zelensky a adăugat că trupele ruse au folosit soldați nord-coreeni în operațiuni ofensive în regiunea Kursk, dar îi pot folosi în alte zone ale frontului în viitor. Aceasta este prima declarație a unui reprezentant oficial ucrainean, conform căreia trupele nord-coreene desfășoară operațiuni ofensive după ce Ministerul Ucrainean al Apărării, prin ministrul său Rustem Umerov, a declarat într-un interviu către compania de televiziune sud-coreană KBS, pe data de 5 noiembrie, că trupele ucrainene participă la mici ciocniri în regiunea Kursk. Așadar, nord-coreenii simt pe propria piele aventura sinucigașă în care i-a băgat fratele Kim Jong-un, cel mai mare lider al Coreei de Nord, ilustru conducător, cârmaci brav. Și știm mai departe ceea ce urmează. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.